Ok, salutare toată lumea și bine v-am găsit la un episod de Skill Force. Astăzi suntem alături de Alex. Da? Bravo. Ah, ok, eu filmez. Ia mă, fură laptopul, ce faci? Mamă, ce ai dat? Dai cam nabă ăsta. Nu știa ce să facă. Da. Da, ce să mai zic? O, câștigat. Prima rundă 1-1. Încearcă să vii la mine în echipă. Ok. Clar. Ba nu, joacă bine. Are 4-1 Chrome Edition. Știi cum dai cu aia? Dreamlike, go! Double kill. Și ăștia nici n-au dat în mine. Am luat scorpioanele. Nu prea știu așa de bine mapa, dar hai că încerc să joc. Ție-ți plac scorpioanele? Mamă, vino, lasă aia așa. Încearcă și ieși și intră la mine. Ce v-am luat acolo?
Ah, cât aș pe l-am lăsat. 21 HP. Ce facem, o să dai, mă? Hai, frate. Ăsta de la noi e praf. Frate, pe locul 1 la mine. Mamă. Ups, eu aveam microfonul oprit. Mhm. Nu, n-am mai zis nimic, dar aveam microfonul oprit. Am zis că... nu știu, de ce faci așa?
văd. Frate, mi-a furat kill-ul, report. Am glumit. Sunt cel mai bun de la mine din echipă, asta e faza bună. Am învățat să joc, frate. Față de cum eram înainte. Ia uite, ăsta are paletă. Big kill cam campează, frate. Fugi, Liviu. Ăsta avea armă mai bună decât mine de 1000 de ori și nu m-a omorât. O, ce i-a dat ăla cu arbaleta? Switch to defense. Stai că asta e prima rundă când mă obișnuiesc și o să joc pe mapa asta, că... Na, nu prea știu. Nu e la mine. Aoleu, vai de capul meu. Ah! Am intrat în ei acolo, dar n-a avut cine să mă ajute, că i-am crezut că e cineva în spatele meu. Tu ai murit? Mamă, frate, adminul ăsta de la mine joacă... Hai, hero, hai, hero! Uite-l, bă, hero în spate! Mamă, hero! Hero stă să dea ăla în el. Hai, bă, hero, pierdem. LOL! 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 Bravo, frate, a jucat bine la faza aia. LOL, cum campezi? Hero, frate, uită-te la Hero. Da, frate. Dar n-aveam cum să... Că eu de-abia ieșisem și... No. Hai, frate!
echipă de playeri buni. Dă-l pe câva atac ăsta. Bine, mă. Cine mai e în viață de la voi? A, și la noi e și ăla bunul și... Ia uite-l, mă, ce face, mă. Mamă, nu pot să-l omor pe cel mai praf de la noi. Adică de-abia a intrat ăla, dar joacă bine, frate. Da, bă. Joacă și ăla bine, frate. Nu înjura că filmez eu, te rog. LOL, ce m-a omorât. Nu l-am văzut de unde trage. Oh, ce headshot. Mai avea vreo 21 la viață ăla. Poate mai câștigați o singură rundă. Hopa! Eu ți-am dat cu bomba. Da, și la noi e adminul ăla care... Ăla era AFK sau? Nu știu, nu e sigur. Nu sunt sigur. Ăsta de la noi campează, știi? Nu știu, pe la laptopul ăla, pe acolo. Ai, frate. Că ați câștigat și voi singură rândă. Gata, asta o pierdeți. Dar ți-am dat-o, bă, ca lume. Eu! Cel mai prost de la noi are bombe și toate rahaturile. Ah! Nu mai aveam multe gloanțe. Tu ai K2? De ce ți-ai luat K2? Așa am găsit-o, cap. Da, că eram... Mai de mult eram eu cu Morozova, știi? Și el mi-a zis să iau K2-ul. Căci că e mai bun decât M4 K2. Wow! Hero! Wow! Pe mine nu mă interesează în ce ți-am dat.
Bun, lume, aici se încheie și episodul nostru. Nu uitați de like, share și subscribe.